subscrieți pe canalul lui Patrick Radu, doar că nu e canalul meu, e al lui. Și ne vom juca fațe ascunse. Adică cum? Eu voi lua telefonul și voi număra și trebuie el să se ascundă și să-l găsesc. Așa că voi număra până la 30. Da, și nu face așa doar pe rând, adică ia telefonul, după aia le-au eu să mă ascund. Ok. Hai. 1, 2, 3, 4. O să număr în gând. Haide. Hai, știu de mărlămă. Nu e nimeni acolo. E acolo, hai, treci tu și acum tu nu mergi. Vreau să mă bag mai azi. Ok. Numără până la 30. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ce gata la culo pata de mare ca ciocolata! Ha, ha! Plătești. Insertar pe aici. Dar nu are cum să intre pe aici. Ok, hai să vedem în camera. Oh, e de becul deschis. Nu e nimeni aici, stai. Da, avea cum să se ascundă. Hai să cred că s-ar dărâma cu ea. Ok. Revin cu nou caset. Scoate-mă că ia tot. Uitați-vă voi dacă e cineva. Nu e gol. Hai să ne uităm și sub. Am găsit-o. Ok. Acum iau să numere tot fața lui. Hai! 1, 这刚才要过了爸爸。Ce faci? Ceva aici? Pentru plata facturilor, vi se pare? Scrive mânios. Acum continui eu. Hai. 1, 2, Și ochii. Douăzeci, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Cine e gata la cu lopata și mănânc cu ciocolata? Aici. Hai, nu să fie aici, nu să fie. Aici. Aici nu e nimeni. Da, găsit! Ok. Hai, să stai că nu mai ne ține mult. Cam atât a fost. Și pe ziua de azi, știți, cred că o să ziceți că e prea puțin, dar acum că nu avem niciun abonat, nu avem ce să facem. Nu mai ne lasă, nu știu de ce nu ne lasă, că nu avem abonați și ar fi foarte frumos dacă am putea să ne facem un live. Deci am fost Patrick Veci, fără mea Diana și ne vedem pe data viitoare. Pa!